să vii la meciul ăsta? Că am venit cu colegii mei, ei mi-au cumplat bilete. Eu nu prea sunt cu fotbal, dar știu că e teren nou, e, cum să zic, meciul internațional și am venit așa. Știi vreun jucător român? Știu cam multe. Cine? Hagi. Hagi nu mai joacă de mult, dar... Da, știu. Acum, de la națională asta. De la națională, Mutu, și nici Mutu nu mai joc. Păi... Tu de unde ești? Sunt din China. Da? Da. Și de cât timp ești din România? 2 ani jumate. E mai bună naționala a României sau cea a Chinei? Poftim? E mai bună naționala a Chinei sau a României? A României, asta e. Tu ai venit pentru Ina? Da. Țin cu Ina. Nici nu cu Franța, nici nu cu România. Am venit pentru Ina. Yeah! Ina, te iubesc!